Cred că l-am găsit pe cel mai tânăr candidat la alegerile locale din vară. PMP-ul lui Traian Băsescu, se putea altfel, are pe liste undeva în județul Timiș o tânără de 23 de anișori. Această fetișcană, Simona Noghi pe numele ei, îl va avea ca adversar, printre alții, pe actualul primar al localității sale, domnul Marcel Muia. Nu râdeți, așa-l cheamă pe om, Marcel Muia. Nu, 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 atenție, nu-l confundați cu mai celebrul Vasile Labă. Atenție, domnul Labă e din Bistrița Năsăud. Doamne, ce misiune pentru bietul copil propus de PMP. Oare cum va ieși ea la 23 de ani să strige la un miting electoral pe scenă împotriva lui Marcel Muia, a? Jos, nu merge, nu merge. Am constatat că politica este frumoasă și am ales să lupt pentru o schimbare în bine, pentru dreptate și pentru libertatea oamenilor de a se exprima. Fiecare om este un microcosmos care are un potențial nemărginit. Doamne, politica este frumoasă. Fiecare om e un microcosmos. Din oracolul din clasa a șaptea, de unde-ți luate astea? Bun, e drăguț, așa, ca idee, ca discurs. Noi promovăm tineri, dar parcă nici chiar atât de tineri, nene. Direct de la organizația de grădiniță a partidului. Ea n-a apucat să se demacheze ca lumea după balul bobocilor și s-a trezit la tribună. A avut de vorbit cam 2 minute la microfon și s-a apucat să citească niște cuvinte de pe o foaie. Da, sărăcuța, și-a citit discursul, ceea ce într-un fel e foarte bine. E un semn că știe să citească, lucru destul de inedit în domeniu. Problema e că dă rău ca politician să-ți citești discursul de pe hârtie. Bine, nu întotdeauna. Ia uite, Klaus Iohannis a ajuns președinte, vorba aia. În locul ei băgam un hăhăit scurt ala șeful, așa, și terminam povestea. Am modele care au dovedit că se poate. Domnul Traian Băsescu. Stați că hăhăitul ăla care s-a auzit pe înregistrare nu era al lui Băse. Cred că era pe bandă, ca la filmele de comedie. Da, făcea parte din atmosfera de campanie. Chiar așa, cred că ăștia de la PMP nici n-ar trebui să se mai chinuie cu sloganuri de-astea inteligente, domne, căutate, al de bună pentru România sau jos Muia. Să pună, frate, un slogan pentru toată lumea. Iar sloganul să fie cam așa.